Ziua, sunt la baraj la Drăgoș pe data de 3 aprilie 2016. Băieții la canal. Să trăiți, a mers peștele azi? N-a mers. Nici oblete, nimic? Foarte slab a mers. Sunt oameni la crap acolo. Să ajung și în zona de crap. Care e treaba. Eu niște băieți, niște pește jos. La cădere acolo. Sunt la vargă. Sunt la vargă. Uite pe șeful. Bagă-n cua! Bagă-n cua mașinuța. Mă uitam că ia pește la vargă aici. Am stat de 3 zile la Ionești eu. Am luat babușcă ca lumea. Am luat și niște ștuși, niște șalău.